Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Academica. Alături de noi se află astăzi doamna Maria Beștiu, doctor în istoria medicinei de la Biblioteca UMF Carol Davila din București, alături de care vom discuta astăzi despre George Emil Palade, personalitatea de excepție a ilustrului savant, primul român laureat al Premiului Nobel pentru Medicină în anul 1974. Bună ziua și bine ați venit la emisiunea academică și la universitatea noastră. Sunteți prezentă cu ocazia Zilelor Universității și vă mulțumim foarte frumos că ne-ați acceptat invitația. Bună ziua, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație, sunt extrem de onorată și emoționată că astăzi, după 45 de ani de când ilustru savant George Emil Palade a primit Premiul Nobel pentru Medicină și Fiziologie, sunt astăzi aici și vom vorbi despre personalitatea marelui savant. Pentru început v-aș propune să ne faceți dumneavoastră o prezentare a dumneavoastră, astfel încât cei care ne privesc să vă cunoască mai bine. Sigur că da, este onoare pentru mine, repet acest lucru. Eu sunt bibliotecară la Facultatea de Medicină din București din anul 1983, iată 36 de ani de carieră în bibliotecă. În paralel am urmat cursurile Facultății de Drept Titu Maiorescu din București. După aceea am susținut un fel de specializare, nu era master atunci, în criminalistică, drept penal, dar în momentul în care m-am angajat la Facultatea de Medicină, fiind o tânără de 21 de ani, profesând un an de zile ca profesor de chimie la școala din Brezoaiele, județul Dâmbovița, mi-am dorit foarte mult o carieră didactică și nu numai. Am jurat în momentul în care am pășit pe treptele Facultății de Medicină că nu voi trece prin această lume fără să cunosc personalitățile care au marcat și care au format Facultatea de Medicină Carol Davila din București. Am avut marea șansă să pot să susțin un doctorat în istoria medicinei, deci visul mi s-a împlinit. În 2015 am avut un maestru de excepție pe domnul profesor Marcu Nicolae, care era șeful catedrei de istoria medicinei din cadrul facultății noastre și iată că astfel, din 2002 am urmat și o carieră didactică, timp de 17 ani am fost profesor la școala postliceală Carol Davila din București. Iată, totul se leagă de Carol Davila. Am ani de zile în care eu cobor la stația Carol Davila, lucrez la Universitatea Carol Davila, predau la școala Davila, iată că nimic nu este întâmplător, că lucrurile se leagă și dacă îți dorești ceva cu adevărat, visele se împlinesc. Și vă întreb în continuare de ce ați ales să-l studiați pe ilustrul savant George Emil Palade? De unde a pornit? Să nu fac acest lucru ca cercetător în istoria medicinei, pentru că într-adevăr, este singurul român care a reușit această performanță în medicină. Noi mai avem și alți laureați al Premiului Nobel, să nu uităm pe profesorul Ioan Moraru, care în 1985, dacă nu mă înșel, a luat Premiul Nobel pentru Pace. Din păcate se vorbește foarte puțin și o să-mi fac o datorie de onoare să abordez și acest subiect. Să nu uităm pe Herta Müller, care și ea a luat un premiu Nobel pentru literatură, și pe Elie Wiesel, deci avem 4 laureați, am fi putut avea cu mult mai mult, să nu uităm pe Nicolae Paulescu, care ar fi trebuit să primească premiul Nobel pentru descoperirea insulinei, și să nu uităm și pe marea fiziciană Sofia Mărăcineanu, care a lucrat în laborator cu Marie Curie. Vorbiți-ne despre George Emil Palade, despre ceea ce ați descoperit despre personalitatea savantului și cum s-a desfășurat cercetarea pe care ați făcut-o. George Emil Palade a fost un român frumos, asta pot să afirm și n-am afirmat-o numai eu, ci și doamna academician Maia Simionescu, care a lucrat efectiv timp de 9 ani cu ilustrul savant. George Emil Palade s-a născut în 1912 la Iași, dintr-o familie de profesori. Tatăl era profesor, mama era învățătoare. A fost un copil eminent, din clasa 1 până la sfârșitul liceului, a luat numai nota 10.
ceea ce a creat rumoare în momentul în care în 1930 a dat examenul de admitere la Facultatea de Medicină din București, colegii se întrebau cine o fi oare acest Palade care a luat numai 10. Cu siguranță este un grăsan cu ochelari, gârbovit, care a stat numai la masa de studiu. Aceste lucruri le povestește cu mare umor nimeni altul decât prietenul lui drag, Cutiju Vara, cel care va deveni în timp unul dintre cei mai mari profesori de chirurgie pe care Facultatea de Medicină din București a avut. Cutiju Vara povestește lucruri foarte frumoase despre studentul George Emil Palade. Ce făceau? Plecau, aveau o motocicletă și plecau în mare viteză pe bulevardele din București, în perioada interbelică, și citeau toate firmele, iar a doua zi George Emil Palade le reda în exact aceeași ordine. Avea o minte extraordinară. Iată că între anii 1930 și 1936 termină studiile de medicină la Facultatea de Medicină din București și rămâne la catedra de anatomie condusă de profesorul Francisc Rainer, pe care el îl numește sclipirea din medicina românească, pentru că marele profesor Francisc Rainer, întemeietorul Institutului de Antropologie din București și șeful catedrei de anatomie, îl apreciază în mod deosebit pe savantul George Emil Palade, pe viitorul savant George Emil Palade, și îi arată o piesă rară pe care dumnealui o avea în micul muzeu organizat de dânsul și arată tubul urinifer arată de fapt un rinichi de delfin care avea o formă deosebită, forma unui ciorchine de strugure, și spune: uite, asta este o temă extraordinară pentru o teză de doctorat. Ce zici? Începem lucrul acesta? Sigur că George Emil Palade își dă seama că este o oportunitate și pornesc la drum în această alcătuire a tezei de doctorat, pe care o și putem prezenta aici. Am adus-o din colecția Bibliotecii Facultății de Medicină din București. Teză de doctorat la care el lucrează 4 ani de zile. Se fac 2 expediții pe Marea Neagră, pentru că el hotărăște să studieze direct pe delfin acest lucru, nu numai pe piesa anatomică care se afla în muzeul profesorului Rainer. Prima expediție este un eșec, pentru că profesorul Rainer avea rău de mare. Și urmează a doua, mai bine organizată. Nu-l mai iau pe domn profesor Rainer cu dânsii, își ia prietenii dragi pe Juvara și pe Vereanu, marele profesor Vereanu, și fac a doua expediție care este încununată de succes în 1940, el susținând teza de doctorat. În perioada celui de-al doilea război mondial a fost medic militar. Putem vorbi că doar această perioadă din viața savantului a fost ghidată efectiv pe munca cu pacientul și a fost partea lui clinică, după care savantul a decis să facă cercetare. Un lucru extraordinar, s-a ajuns la descoperirile de mai târziu, dar până acolo mai avem un pic. Trebuie să spunem că după moartea profesorului Rainer în 1944, am avut ocazia acum 2 ani să merg la cimitirul Belu și să merg și la mormântul profesorului Rainer. Vă spun cu durere că sunt șocată de faptul că nimeni nu se îngrijește de aceste lucruri și promit în fața dumneavoastră că pe viitor o să am grijă să mă ocup și de aceste aspecte în măsura în care voi putea să fac acest lucru. Profesorul Rainer pleacă în marea călătorie și urmează la catedră nimeni altul decât Grete Popa, și dacă de la Rainer
ea această sclipire și dorința de cultură generală, pentru că profesorul Rainer era un erudit, era predat și la Bele Arte, predat și la Facultatea de Sport, era curios de forma corpului uman, mergea la teatrele din Grecia ca să studieze mișcările corpului uman, iar el avea ca deviză că anatomia este știința formei vii. La un moment dat Palade a fost întrebat dacă a avut modele. Dânsul a spus că nu a avut modele, dar a luat de la fiecare maestru ceea ce a crezut că îi se potrivește. Deci un lucru foarte bun și foarte interesant și noi, la rândul nostru, trebuie să luăm de la fiecare ceea ce credem că ni se potrivește. Profesorul Grete Popa era un profesor de anatomie deosebit, un desenator extraordinar, un om de elită. El împreună cu Mihail Sadoveanu și cu George Topârceanu înființează însemnările ieșene, deci iată și inclinații spre scris și spre latura literară. Și Grete Popa îi spune: nu ai să faci nimic dacă nu încerci să obții o bursă de studiu în străinătate, și dânsul fusese bursier la Rockefeller Institut și atunci este rugat de către Grete Popa, de la care el a luat experimentul, da? El a spus că totul trebuie făcut și demonstrat prin experiment. A luat decizia să scrie și a fost primit la Rockefeller Institut. În ziua în care s-a căsătorit, în 1946, cu Irina Malaxa, chiar în ziua aceea a plecat pe un vas comercial, a plecat în America. A plecat în America și acolo a fost șansa vieții lui, pentru că l-a întâlnit pe profesorul Albert Claude. Albert Claude, care i-a oferit acolo un post și sigur că împreună a luat-o de la zero, practic. Se pare că a mai dat un doctorat în anii 50 cu Albert Claude, a fost profesorul lui. Cam mai târziu, Albert Claude, împreună cu George Emil Palade și cu Christian de Duve, să primească bine meritatul premiul Nobel pe care îl așteptam cu toții pe foarte multă vreme. Și sigur că de acolo, cred că din înalturi și Nicolae Paulescu zâmbește, pentru că totuși un român a reușit această performanță. După ce a început cercetarea la Rockefeller Institut, a avut șansa de a avea un microscop electronic, de a cerceta celula, pentru că dânsul asta a cercetat, celula, și ceilalți colegi ai domniei sale, și a descoperit în 1953 marea lui descoperire, ribozomii, care inițial s-au numit corpusculul lui Palade sau granulele lui Palade. Din modestie, pentru că era un om extrem de modest, în ciuda genialității lui, a decis în 1958 ca această descoperire a lui să fie numită ribozomi. Sigur că au durat alte cercetări. În 1968, dacă nu mă înșel, sau 69, Irina Malaxa moare. El se va recăsători cu Marlene Farquhar, care era o biologă de excepție, tot de la Rockefeller Institut. Ieri am aflat de ce a trebuit să plece apoi la el, pentru că politica Institutului Rockefeller nu permitea ca doi soți să ajungă profesori la aceeași instituție. Și atunci a trebuit să plece. Sigur, a fost extraordinar, pentru că la niciun an, în 1973 era făcută această mutare și iată că în 1974 cei trei primesc premiul Nobel pentru medicină și fiziologie. Și aseară târziu am citit, pentru că mi-am reamintit că Alfred Nobel a avut un frate, Emil, iată, nu întâmplător, pe savantul Palade îl cheamă și Emil, care a decedat în urma unei explozii în laboratoarele în care ei făceau experiențe cu nitroglicerină.
și sigur că acest premiu Nobel, de ce 10 decembrie? 10 decembrie este ziua morții lui Alfred Nobel. El a murit pe 10 decembrie în 1896 la vârsta de 63 de ani în urma unui accident vascular și a lăsat prin testament, celebrul testament al lui Alfred Nobel, să lase umanității instituirea premiului Nobel pentru pace, pentru literatură, pentru chimie fizică și pentru medicină și fiziologie, cu o clauză expresă să nu se țină cont de originea și de etnia niciunuia dintre cei propuși la premiul Nobel. Sigur că urmează cariera, nu a uitat România savantul, a venit destul de des. Eu am avut onoarea și cinstea de a-l vedea în 1992, pe 23 aprilie, chiar de ziua Sfântului Gheorghe. A vizitat România, a vizitat Facultatea de Medicină, eu am fost prezentă acolo. Vă dați seama ce emoție. Cum descrieți Pe vremea aceea nu făceam cercetare în istoria medicinei, știam cine este, știam câteva lucruri doar despre savant. A fost o întâlnire absolut emoționantă, sigur. Eu am stat așa mai în umbră atunci, nu mi-am permis să ies în față, să-l abordez pe domnul. Sigur, dacă ar fi fost astăzi, era cu totul și cu totul altceva, dar sunt fericită că l-am văzut și atunci. Un bărbat extraordinar și prin prezență, și prin modestie, și prin atenția care o acorda celor din jur. Un om deschis, un om care avea permanent ușa deschisă pentru tinerii cercetători și iată că din această dorință de a promova tinerii cercetători, în 1969, când a revenit, prima dată a venit în 1965, după aceea a venit în 1969, le-a propus biologilor Maia și Nicolae Simionescu să facă o colaborare cu domnia sa, tocmai pentru a promova cercetarea românească. El nu a rupt niciodată legătura cu România, nu a rupt niciodată legătura cu familia. În Crestomația de familie o să vedem cât de frumos povestesc cei trei nepoți, pentru că această crestomație este scrisă de nepoții domniei sale. George Emil Palade avea două surori, pe Constanța și pe Adriana Palade. Domnul profesor de chirurgie Radu Palade, pe care am onoarea să-l cunosc, a fost profesor de chirurgie la Spitalul Municipal și profesor la catedra noastră de chirurgie din cadrul Facultății de Medicină Carol Davila. Deci această carte este scrisă de dânsul, este scrisă de sora dumnealui, care a lucrat la Institutul Cantacuzino și dânsa tot medic, bacteriolog, și de celălalt nepot, de nimeni altul decât profesorul Constantin Dimoftache, profesor la catedra noastră de biofizică. Acum este la o venerabilă vârstă și dorim sănătate și viață lungă. Domnul profesor Constantin Dimoftache, care a scris și a creat sub pseudonimul de C. de Zeletin, iar în corespondența pe care o are cu unchiul său, George Emil Palade, va semna Dada. Mi-aduc aminte, una din nepoatele mele gemene, toată perioada când era foarte micuță, îmi spunea mie Dada. Iată, iarăși o corelație frumoasă. Sigur că ei s-au străduit să adune aici tot ce se poate spune despre George Emil Palade. Cert este că în 1974 regimul comunist a fost obligat pe undeva să le dea voie, pentru că a cerut să fie și 4 membri din familie, și profesorul Radu Palade povestește foarte frumos plecarea dumnealui la Stockholm, dintr-o lume închisă, dintr-o lume cu restricții mari. Domnul profesor Radu Palade s-a trezit într-o ceremonie atât de extraordinară, cu peste 1000 de persoane, într-o țară liberă, într-o țară dezvoltată,
A fost o surpriză pentru domnia sa, a fost și o surpriză că a fost lăsat să plece și își amintește cu mare plăcere despre onoarea de a se afla acolo alături de savantul George Emil Palade. În 1983, când eu m-am angajat la Biblioteca Facultății de Medicină, trebuie să vă povestesc un lucru extrem de simpatic. La primul bal al bobocilor la care eu am fost invitată la dans chiar de domnul Constantin Dimoftache. Eu neștiind de dânsul că este chiar nepotul lui George Emil Palade, dar vă dați seama că acest lucru poate că o să-l scriu și eu cândva în amintirile mele. În 1975, savantul va fi primit în rândurile Academiei Române, dar să ne gândim că americanii au făcut acest gest din 1961, deci iată cu câți ani înainte. În 1990, George Emil Palade hotărăște să plece la San Diego, în California, și va fi acolo până la sfârșitul vieții. Iată că în 1986 nimeni altul decât președintele Ronald Reagan îi acordă medalia supremă pentru știință a Statelor Unite. Am citit în crestomație, sunt peste 80 de medalii și decorații pe care George Emil Palade le-a primit, dar trebuie să mărturisesc că sunt foarte încântată că și românii au făcut acest gest de a-i oferi lui George Emil Palade în 2007 cea mai mare distincție a României, Steaua României în grad de colan de aur, 2007 dată de către președintele de atunci, Traian Băsescu. Din păcate, savantul nu a putut să fie prezent, avea o venerabilă vârstă. Cea care a primit înalta distincție a fost fiica domniei sale, nimeni alta decât Georgia Palade. Trebuie să spunem că savantul a avut trei copii, este vorba de George Palade, născut în 1939, inginer electronist în Germania. Se pare că are un fiu care trăiește la București și vreau în curând să pot să iau legătura cu domnia sa. Apoi în America cu Irina Malaxa i-a avut pe Filip, care trăiește, și pe Georgia, care s-a prăpădit în 2015. Iată că și în octombrie 2008 savantul pleacă dintre noi. Dorința lui este să fie incinerat, iar jumătate din cenușă să fie împrăștiată pe munții din America și jumătate din cenușă pe vârful Cudor aici în România, de care el a fost legat toată viața lui. Vorbea o moldovenească superbă, iubea cântecele Mariei Tănase și colaborarea domniei sale cu cei doi biologi, Maia Simionescu și Nicolae Simionescu, a fost încununată de mare succes, pentru că în 1979, la finalul colaborării domniilor lor, s-a întâmplat și un lucru extraordinar. A fost înființat Institutul de Biologie și Patologie Celulară, care poartă cu mândrie numele biologului Nicolae Simionescu. Sigur, sunt foarte multe lucruri. Eu am încercat să condensez biografia acestui mare savant într-un timp destul de scurt. Sigur că sunt foarte multe lucruri de spus. Iată că și noi, Facultatea de Medicină din București, în anul 2012, am bătut și o monedă care îl reprezintă pe savantul George Emil Palade și reversul medaliei, dacă se vede. O purtăm cu mândrie, această medalie. Încercăm să facem cât mai cunoscut numele lui George Emil Palade și sigur că nu a putut singur să câștige acest prețios premiu, ci împreună, lucrând în echipă, împreună cu profesorul său Albert Claude și împreună cu Cristian Duduv.
amândoi de origine belgiană. Iată, profesori de renume acolo. În Belgia este și un institut care poartă din 2005 numele lui Christian de Duve. După cum știți, și universitatea noastră poartă numele ilustrului savant George Emil Palade și v-aș întreba cum vedeți dumneavoastră acest demers. Sigur, nu pot să fac decât să vă felicit și să vă spun că sunt încântată și am fost foarte plăcut surprinsă în momentul când am aflat că universitatea dumneavoastră s-a gândit să dea numele ilustrului savant, un nume extraordinar, și noi în cadrul facultății avem un amfiteatru care poartă numele domniei sale. Știu că și Facultatea de Medicină din Iași, aula facultății, poartă numele savantului, pentru că ei în 1994 i-au acordat titlul de doctor honoris causa într-o ceremonie deosebită. Sunt și câteva licee din România care poartă și chiar școli gimnaziale, pentru că George Emil Palade liceul l-a făcut la Buzău. Iată că o școală gimnazială din Buzău îi poartă numele, o școală din Ploiești poartă numele savantului, liceul teoretic din Constanța. Sigur, sunt și alte instituții care se gândesc la acest lucru și aseară mă gândeam că spunea prietena mea de la Ploiești, vineri când am fost la simpozionul Ecotera, spunea un lucru. Ea este fan George Emil Palade, este vorba de doamna inspector școlar pe județul Prahova, Silvia Oltean, și doamna Silvia Oltean îmi spunea așa: aș vrea să trăiesc clipa în care oprind pe orice om în România să știe cine a fost George Emil Palade. Este o datorie de onoare a noastră a tuturor să facem cunoscut numele savantului și trebuie să ne gândim la un lucru. Aseară, gândindu-mă la ce o să vă spun astăzi, am realizat că George Emil Palade este universal. Noi purtăm numele lui George și în celulele noastre toți avem acești ribozomi descoperiți de George Emil Palade și sigur că fiecare om de pe glob, deci George Emil Palade este universal, este salutară acțiunea dumneavoastră de a denumi așa facultatea. Eu nu pot decât să vă doresc mult succes și să încolțim tinerilor și să sădim acel sâmbure din care să înflorească știința românească, care să ducă mai departe marile descoperiri pe care savanții români le-au făcut. Sigur că aș vrea să mai spun câteva lucruri. George Emil Palade niciodată nu și-a uitat profesorii. Începând din liceu, îndrăgea foarte mult istoria și latina și spune cu foarte multă bucurie că latina l-a ajutat foarte tare în denumirile pe care el le-a dat descoperirilor lui științifice. Acolo, în cadrul, ca să vă faceți o imagine cât mai completă despre savant, despre modestia lui, despre bunătatea lui, el a ținut atunci și o conferință. De altfel, toți trei au ținut o conferință care de altfel a și fost publicată în 1992. El a vorbit despre aspectele intracelulare ale procesului de secreție a proteinelor. Albert Claude a vorbit despre explorând celula dintr-o centrifugă, iar Christian de Duve despre noua eră a celulei. Deci ei practic au luat premiul Nobel pentru organizarea structurală și funcțională a celulei. Fiul meu, când era foarte mic, spunea medicului de familie, de câte ori intra în casă, omul este alcătuit din celule și celula este alcătuită din nucleu, citoplasmă și membrană, și atunci încheia așa: nu-i așa că sunt deștept? Foarte frumos! În încheiere, pentru că vă aflați pentru prima dată la universitatea noastră, v-aș întreba care sunt primele impresii pe care vi le-a lăsat. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru onoarea de a fi prezentă astăzi aici.
Dumneavoastră, domnului rector Leonard Zanfirei, care mi-a făcut această onoare de a mă invita la zilele facultății dumneavoastră. Domnului profesor Morariu, cu care am ținut corespondența aferentă, doamnei director a bibliotecii, doamna Ana Maria Helgiu, care cu atâta plăcere și bucurie a dorit ca eu să fiu astăzi prezentă. Dumneavoastră, vă mulțumesc în mod deosebit pentru onoarea de a fi aici și de a ne aminti tot timpul cu plăcere despre savantul George Emil Palade. Dacă mi este permis, aș vrea să mai fac o completare. Sigur că da, vă rugăm. Sunt mai multe, de fapt, dar una în mod deosebit aș vrea să o discut. N-aș vrea să-mi scape. Este vorba de episodul Arghezii. Arghezii a avut o boală foarte grea. A fost diagnosticat greșit de către Dimitrie Bagdazar. I s-a spus că are o tumoră. Din fericire nu a fost o tumoră, el a suferit foarte mult, a fost și la pat o bună bucată de vreme. A fost operat de profesorul Burghelea, nu s-a știut ce și cum. Până la urmă i-a făcut o injecție un doctor cu un antibiotic și atunci sigur că lucrul s-a remediat. După 15 ani boala revine. El atunci în 1947 s-a supărat foarte tare pe lumea medicală și a scris piesa Seringa, în care nici George Emil Palade nu a fost iertat, a fost ironizat și s-a numit acolo în piesă, era personajul Palade Scalade. Sigur că da, de ce această legătură a marelui savant cu George Emil Palade? În 1938, profesorul Lupu, Neghe Lupu, nu vă spun, am uitat să spun și de Andrei Boavan, care era profesorul din Franța, care l-a influențat foarte mult pe George Emil Palade prin cercetările de biochimie. Acest profesor a fost adus de nimeni altul decât de Ion Cantacuzino și de la Institutul Pasteur din Franța, nimeni altul decât Ion Cantacuzino, care a înființat și el un institut de seruri și vaccinuri asemănător după modelul Institutului Pasteur în 1921 și care știm că a contribuit din plin la vaccinarea ostașilor în marea experiență românească din 1913. Savant și el de renume mondial, Ion Cantacuzino, n-a făcut decât să aducă tot mari personalități, profesori din străinătate, care ne-au onorat la catedrele facultății noastre. Din păcate, prin anii 36, dacă nu mă înșel, s-a creat așa o rumoare și profesorii români au luat o atitudine, o parte a profesorilor români, nu putem să generalizăm, și a sistemului, ca să nu mai fie la catedre profesorii străini. Andrei Boavan a fost foarte apreciat de George Emil Palade, de la el a învățat biochimie și impresionat de soarta profesorului pentru că a decis să plece din România, el făcând o colaborare foarte frumoasă cu Lidia Mezrobeanu, a făcut un lucru foarte frumos și a strâns toți colegii în amfiteatrul Facultății de Medicină, i-au cumpărat din banii lor propriu un covor oltenesc pe care i l-au dărurit lui Andrei Boavan și au ținut acolo un discurs foarte frumos. Dar să revenim la boala lui Arghezii. În 38, profesorul Neghe Lupu îl trimite pe George Emil Palade la Arghezii ca să îl consilieze și să-l ajute să treacă, pentru că el a luat morfină, și să treacă de această fază, să nu mai fie nevoit de a lua morfină. Și sigur că se leagă între dânsii în complicitate cu soția, cu Paraschiva Arghezii, dar v-am spus, în piesa Seringa nici el nu este iertat. După 15 ani, când boala revine, sigur se descoperă antibioticele, profesorul Făgărășanu îi găsește un acces și face acolo o injecție cu streptomicină și rezolvă problema și atunci îi cere lui Arghezii să reabiliteze lumea medicală și să scrie o contrapiesă a seringii, să facă în așa fel să-și arate totuși recunoștința pentru... Sigur, n-a făcut acest lucru Arghezii, el știm că era un om destul de posomorât și de răutăcios, dar după ani și ani, Mițura Arghezii, fiica scriitorului și poetului Arghezii, îl roagă pe Palade și insistă să fie primit, să vină la dânsi acolo.
lucru pe care Palade nu-l acceptă, nu că ar fi fost supărat pe Arghezi, ci pur și simplu a făcut un gest de mare onoare, a mers la mormântul lui Arghezi și s-a recules acolo, semn ca iertare a celor scrise de Tudor Arghezi, iar profesorul Făgărășanu a propus ca boala Arghezi, simptome și tratament să rămână în istoria medicinei. Despre impresiile mele sunt extraordinare. Am fost primită cu atâta căldură și va rămâne în amintirea mea această întâlnire pentru tot restul vieții și vă mulțumesc că mi-ați dat ocazia ca eu astăzi, la 45 de ani de la acordarea Premiului Nobel, să fiu prezent aici, la emisiunea dumneavoastră care se numește Academica. Iată, vorbim de niște academicieni în cadrul emisiunii Academica, în mica dumneavoastră Academie, și vă mulțumesc din suflet pentru acest lucru. Noi vă mulțumim și suntem onorați și foarte bucuroși că sunteți alături de noi și vă mai așteptăm și cu alte ocazii, atât la universitate cât și la emisiunea Academică. Cu tot dragul îmi spuneți ce subiect ați dori și cu siguranță voi fi prezent aici și sigur vă rog să purtați cu mândrie numele lui George Emil Palade, pentru că merită. Așa vă facem. Mulțumim foarte frumos. Mulțumesc. Iar dumneavoastră vă mulțumim că ne-ați urmărit și în această zi și ne vedem săptămâna viitoare la Academica. Până atunci, la revedere!